luat apărarea, l-ai admirat. Te-ai invitat în emisiunea lui, ai devenit star. Este atipic, este controversat, este bătăios, este Botin. Urmărește Deșteptarea de seară cu Laurențiu Botin la Realitatea Star. Pentru că nici nu știți ce aflați. Gata, ai așteptat destul. Acum vei afla tot ce alții ar fi vrut să nu știi, vei înțelege tot ce nu au fost capabili să îți explice. Iosefina scoate din joben arma secretă și îi desfințează cu talent pe toți cei care au păcătuit cu vorba sau cu fapta. Nu mai scapă nimeni. Îi vedem și auzim pe toți. Acum chiar e momentul să tremure. Doar la Realitatea Star, de la ora 18, din Joben, cu Iosefina Pascal. Din 16 ianuarie ai Realitatea Star. Jurnaliști de top vin cu cele mai importante informații, cu dezvăluiri incendiare și analize profesioniste. Nimic din ce știai nu va mai fi la fel. Vor avea loc răsturnări majore de situații. Martori cheie în dosare importante vor veni cu mărturii incredibile. Vor da peste cap sentințe judecătorești și vor contrazice decizii incorecte ale autorităților. Vei afla totul despre cum își ascund averile politicienii controversați, despre cum s-au câștigat ilegal licitații pe bani mulți la care nici măcar nu poți să visezi. Află totul despre cum pierde statul bani atunci când oameni numiți politic închid ochii la fără de legi. Unde sunt autoritățile când este nevoie de intervenția lor și de ce se activează brusc pentru cauze ascunse. Afli totul de la Realitatea Star, o voce puternică pe care o așteptai. Priviți, pentru că nici nu știți ce aflați. Intră pe realitatea.net și ai acces la informație. Instalează-ți gratuit aplicația pe telefon și vezi în orice moment tot ce se întâmplă în țară și în străinătate. Cele mai importante evenimente, informații actualizate, dezbateri, emisiuni live. Dacă ai fotografiat sau filmat un eveniment important, trimite-ne materialele tale pe adresa martorocular@realitatea.net și ele pot deveni știri. Rămâi conectat în realitate. Citește cele mai noi știri. Realitatea.net, site-ul de știri numărul 1. Țineți-vă bine. Începe. Cristian Riza vine cu dezvăluiri incendiare care aruncă în aer România și Moldova. Cine sunt mafioții care ne conduc din umbră, caracatița la nivel înalt, care sunt cele mai ascunse secrete, planul diabolic pus la cale. Din această seară, spovedania lui Riza. Imagini, sute de mii de live-uri, zeci de mii de jurnale, mii de informații, breaking news. Nu este o meserie, este un stil de viață. Adrenalină, emoție, acțiune. Acum poți să le trăiești și tu, în direct. 24 de ore din 24. Învață televiziunea altfel decât până acum. Nu doar din săli de clasă, manuale sau profesori scorțoși. Trăiește și tu televiziunea și învață direct în redacție, studiouri și pe teren de la cei mai buni realizatori, editori și reporteri. Stai în emisie, scrie știri și mergi pe teren împreună cu noi. Înscrie-te la Academia de Televiziune Realitatea pe academiarealitatea.ro și vino alături de noi. 20 de ani de televiziune. Am învățat totul despre știri. Acum a venit rândul tău. L-ai văzut cu bile. Poate te-ai enervat. L-ai văzut dansând. Poate ai râs. A ridicat vocea. Poate te-ai speriat. Ți-a luat apărarea. L-ai admirat. Te-ai invitat în emisiunea lui. Ai devenit star. Este atipic, este controversat, este bătăios. Este Botin. Urmărește Deșteptarea de seară cu Laurențiu Botin la Realitatea Star. Pentru că nici nu știți ce aflați. Gata, ai așteptat destul. Acum vei afla tot ce alții ar fi vrut să nu știi, vei înțelege tot ce nu au fost capabili să îți explice.
Iosefina scoate din joben arma secretă și îi desfințează cu talent pe toți cei care au păcătuit cu vorba sau cu fapta. Nu mai scapă nimeni. Îi vedem și auzim pe toți. Acum chiar e momentul să tremure. Doar la Realitatea Star, de la ora 18, din joben, cu Iosefina Pascal. Ne-am reîntors în direct, doamnelor și domnilor. E sărbătoare și astăzi în noi, așa cum ar trebui să fie de altfel în fiecare zi. În a doua oră acestei emisiuni vreau să vă aduc o plămadă de om care transmite din Pucioasa mesaje atât de puternice încât antrenează zeci de mii de urmăritori. A absolvit ASE București, a investigat, spune ea, erori bancare timp de 6 ani. Îmi murea sufletul în chingile sistemului bancar, așa că am dat la teatru. M-am apucat de ateliere creative cu copii de grădiniță, am luat calea festivalurilor internaționale de teatru pentru copii, am publicat câteva cărți de ghicitori și m-am desprins definitiv de corporație. Am venit în Egipt cu o colaborare de ateliere pentru copii. Acum este în Pucioasa. A fidelizat, așa cum vă spuneam, zeci de mii de urmăritori. Iată un exemplu. Simplu fapt că sunteți aici și consumăm acest timp comun în univers e onorant pentru mine, spune Corina Chiran. Bine ați poposit, ne vindecăm împreună. E o imensă aulă online, dar nu universitară. Veți vedea, Corina Chiran transformă fiecare apariție a ei într-un popas pentru suflet. Poate că obosit deseori de tot ce vede din exterior. Corina, bun găsit, mulțumesc mult pentru intervenție și pentru că te-am rupt puțin de vizitele la rude și de sărbătoarea de astăzi, dar poate că rămânem totuși în context. Bun găsit! Mulțumesc, mulțumesc! Emisiunea în sine e o sărbătoare în manifestarea sărbătorilor mele. Mulțumesc pentru surpriză, mulțumesc pentru invitație, mulțumesc că ai venit pe frecvența mea. Spune-mi, te rog, Corina, eu sper să ajungă pe frecvența noastră cât mai mulți telespectatori. Spune-mi, te rog, care este pentru tine provocarea acestor sărbători? Cum ne-am așezat la masă în acest an? Pentru că tu, așa cum spuneam, vorbești cu foarte multă lume în fiecare zi. E adevărat, da. Păi cum spuneam și pe pagina mea de Facebook, mi se pare că provocarea de anul acesta este așezarea în acceptare. Da? Suntem foarte diferiți și sărbătorile ne aduc la masă împreună, ne dorim să fim împreună. Unii au parcurs drumuri, da, au venit poate din alte orașe, din alte țări, să se întâlnească cu familia. Ne e dor să ne punem împreună, cu toate astea suntem foarte diferiți. Poveștile noastre nu mai seamănă, nu seamănă ce mâncăm, nu seamănă ce gândim, nu seamănă ce simțim. Cu toate astea avem nevoie să ne punem împreună unii cu ceilalți. Și atunci provocarea care mi se pare mie că se arată este acceptarea diversității celuilalt. Pot să stau la masă cu tine vorbind despre ce mă înalță pe mine și ascultând ce te înalță pe tine, fără să judec punctul în care tu te afli pe propriul traseu, nu? Mi s-a mai arătat de dimineață că, de fapt, știm, fiecare zi mi se arată ce am de transmis oamenilor. Și astăzi am simțit să le spun, și n-am apucat în online încă să le spun, deci le spun așa prin emisiunea asta, să le spun că suntem în creștere,
chiar și când ne simțim jos, chiar și când simțim că ne doare, chiar și când simțim că avem o zi neplăcută, eu nu le spun rele, nu le spun proaste, e o zi mai greuță, da? E o zi cu mai multe provocări. Tu ești în drumul tău spre propria creștere, dar așa arată creșterea ta astăzi. Poate ți se pare că ești... Da. O să te mai întrerup, îmi cer scuze, dar Nu, timpul ne presează și am foarte multe întrebări. Spune-mi, te rog, cum arată comunicarea pentru tine astăzi și iată, în online de atâta timp, comunicarea pe care o exersezi? S-a schimbat ceva în timp? E mai greu acolo unde ești? Cum percepi tu socializarea în aceste zile și în general? Am comunicat ușor dintotdeauna, dar expunerea a crescut foarte mult în ultimul an. Deja comunic cu o expunere de 40 de ori mai mare decât anul trecut și atunci nu uit că mă onorează această expunere, nu uit că e o onoare pentru mine, nu uit că este o misiune divină și nu uit că am o responsabilitate. Practic, mesajul meu ajunge la mai multă lume. Îmi asum faptul că poate să fie judecat, oamenii pot să vadă diferit punctul tău de vedere, dar încerc să nu comunic despre ce se cere sau despre ce e pe tapet zilele astea. Eu comunic despre ce simt eu că ar trebui să fie adus la suprafață. Oamenii fug încă de adevăruri și adevărul este subiectul meu preferat și oamenii încă cosmetizează adevărul, îl amână, îl fragmentează, se tem încă oamenii de adevăr și atunci îi invit. Tu conținutul? Mergi spre ceea ce simți că așteaptă oamenii sau livrezi ceea ce simți tu și atragi pe ei spre tine? Mi-am dat seama că, de fapt, cel mai autentic mod de ființare în online, cel puțin, pentru că ne-am mutat foarte mult în online, da, activăm foarte mult în online, ești creator de conținut în online. Ca să rămâi autentic în online, n-ai cum să emiți conținutul altcuiva și să poți să semnezi energetic pe el. Deci eu am de emis conținutul meu. Ca să rămân într-un conținut autentic, am de adus în online zbaterile mele, adevărul zilei. Știi? Mulți creatori nu reușesc asta și nu suntem într-o competiție, dar ei încearcă să mascheze greul zilei și să aducă ce vor oamenii să primească. Iar eu cred că n-am pe unde să pitesc greul zilei, m-ar simți oamenii. Știi? Eu stau pe brațele lor de lumină, așa îmi place să cred. Sunteți într-o competiție în online și știi bine că e o inflație de influențări. Mințile sunt în competiție. Mințile sunt în competiție, dar misiunea mea e una de suflet și n-am voie să uit asta. Cum ți-ai găsit nișa ta, Cori? S-a creat singură nișa mea, pe adevăr. Practic eu emit niște adevăr și el se conectează la adevărurile dinăuntrul oamenilor. Un om are nevoie de un fragment din adevărul meu, un om are nevoie de mai mult din adevărul meu. Multă lume îmi spunea, știi, nu știu de ce te urmăresc, dar de câte ori te văd mă opresc pe tine. Și zâmbeam. Apoi oamenii își dădeau seama, ziceau, am înțeles de ce te urmăresc, îmi place vocea ta, îmi dai o stare de bine, îmi spui niște lucruri pe care le știu, dar nu le-am formulat niciodată. Și mai spuneam, e ca atunci când sufletul nostru e o bibliotecă în care există deja toate cărțile. Din când în când cineva începe să citească dintr-o carte care era și în biblioteca ta, dar tu nu ajunsesești la ea. Nu ajunsese și acolo. Dar se simte acasă, se simte cald, se simte în regulă și atunci rămâi și parcurgi. Nu e tot timpul ușor, pentru că intenția, să zicem, e onorantă, dar algoritmul nu ține cont doar de intenție. Algoritmul vrea să prestezi și când tu nu poți să prestezi sau vrea să împingi conținutul mai mult decât tu ai face-o în mod firesc, știi?
Ai profunzimi care depășesc cu mult rigoarea unui om care a lucrat în sistemul bancar. Știi bine și recunosc că te urmăresc de ceva timp și ai fost o surpriză extrem de plăcută pentru mine, pentru că am văzut influenceri sau creatori de conținut și în viața de zi cu zi care mai gafează, care mai apar pe prima pagină în media cu viața lor dezbrăcată complet de ceea ce transmit în online. Sunt cu totul alte persoane. Am văzut că intri în povestea oamenilor, dar nu numai. Ți-ai deschis casa, ți-ai deschis grădina, vorbești cu gâzele, vorbești cu animalele. Ai un anumit tip de interacțiune care transcende până la urmă înțelegerea firească a unor lucruri. Ca să dai bună dimineața unei albine, pare puțin nu anormal, nefiresc. Tu ai o lejeritate în a transmite acest tip de conținut care poate părea ciudat, dar în momentul în care cineva se obișnuiește cu stilul tău, deja are nevoie de el în fiecare zi. Și probabil că așa ai ajuns să fidelizezi din ce în ce mai mulți urmăritori pe care i-ai astăzi. Mi-am dat seama că, de fapt, e foarte epuizantă trăirea asta la dublu. Adică trăirea în două realități. Realitatea exterioară și realitatea a ceea ce tu ești de fapt. E foarte consumantă. Și la un moment dat am înțeles că provocarea este suprapusul acestor realități și emisul din cât mai natural posibil. Mi-am înțeles menirea de mesager și mi-am luat-o în serios. Can you please take this laptop away? Iartă-mă numai puțin, because it's me in the background. Mulțumesc. Cine urmărește live-urile tale știe că tu vorbești în engleză cu cei mici sau doar cu băiatul cu cei mici și cu soțul meu. Nu, soțul meu este egiptean. Copiii s-au născut în Egipt și soțul meu m-a rugat eu vorbeam cu el în engleză, eu nu știam arabă când l-am cunoscut, nici el nu știa română. Și atunci limba noastră, limba poveștii noastre de iubire a devenit limba engleză cu arabă prin ea și acum și cu română când ne-am mutat în România. Și m-a rugat când s-au născut copiii să rămână engleza limba casei, astfel încât el să înțeleagă tot ce îi livrez copilului drept, da? Informație. Și i-a ajutat și pe copii, astfel că ei au acum realitatea în engleză în casă și în română în general. Da, să revenim. Cum reușești să rămâi autentică? Păi știi cum reușesc? Fără să-mi fie rușine de gafele spontane care pot să apară. Oamenii de asta se tem cel mai tare. Dacă zic ceva ce ar da rău. Oamenii uită că, de fapt, tot exteriorul este și el rupt. Facem atâtea eforturi să aranjăm, să cosmetizăm, să dichisim imaginea noastră și uităm că, de fapt, și oamenii sunt în propriile lor greuri, răni, rupturi, eforturi de a da într-un anumit fel. Și sunt eu de colo până colo. Nu zic că e mereu ușor, pentru că, spre exemplu, sunt același om profund și când merg la cumpărături, era să zic numele, nu știu dacă am voie, și când merg la cumpărături, n-am voie, vezi? Pe live-ul meu mai am, dar mă atenționează rețelele, că n-am voie. Dar vreau să te rog să ne explici puțin un mesaj foarte puternic pe care l-am regăsit destul de frecvent în postările tale. Spui așa, ești de lumină pe sub răni, toți suntem, de fapt. Yes. Decriptează puțin acest mesaj, care în esență e mobilizator. Cred că există mai multe voci ale momentului care cred că venim din lumină și ne întoarcem în lumină, am împrumutat această structură de carne, am cerut-o,
într-o discuție cu Divinul, da, am semnat un contract de suflet și am primit această întrupare. Ne-am ales un neam, ne-am ales un corp, e corpul pe care ni l-am ales, dar mintea n-a știut asta, da? Eram de lumină când am ales, de asta foarte multe corpuri în conflict cu propria lor estetică, cu propria lor formă și cu cât te împaci mai repede cu tot ce este, înțelegând că tot ce este servește structurii tale de lumină, care are o misiune pe pământ și misiunea asta are legătură cu iubirea și cu unicitatea formei în care noi iubim și în care ne lăsăm iubiți. Și apoi toate rolurile și eforturile și luptele și concurența, apropo de concurență, fricile. Dar ce-ți place cel mai mult la aceste sărbători, Cori? Pentru că tu ai trecut și prin alt tip de sărbători în Egipt, nu? Nu, mi era dor în Egipt de sărbătorile românești. Egiptul este foarte musulmanizat, cam 80 și ceva la sută, și atunci nu seamănă foarte mult. Femeia nu prea are voce, nu prea are libertăți, deci sufeream, da? Femeia Cori suferea în Egipt. N-am știut asta pentru că niciodată nu stau în suferință, dar îmi era mult mai greu decât aici, cel puțin, să mă exprim. Dar cu siguranță Egiptul a avut un rol foarte important în parcursul meu. Tot ce ni se întâmplă are un rol, totul este parte din creștere. Numai că mintea se supără, da, pe durere, mintea se supără pe suferință, mintea se supără pe neputințe. Și știi, ai spus la început că am scris undeva și cred că am scris acum vreo 15-20 de ani, sau nu 20, dar acum 15 ani când eram în bancă, că se usca sufletul meu. Nu înțelegeam despre suflet cât te înțeleg astăzi. De fapt, sufletul nu se usucă, sufletul e mereu acolo, cald, nealterat, nerupt. Cred că asta e unicitatea viziunii mele. Foarte mulți lideri spirituali cred că suntem bucăți de suflet sau că sufletul doare. Eu nu cred că doare. Doare mintea care nu poate să conțină dimensionalitatea sufletului, dar sufletul nu doare. El așteaptă cu minte să începem să ne împrietenim cu el, să coborâm din minte în inimă cu... Spune-ne, te rog, ce ți-a plăcut la Iisus și ai vrea să trăiești și tu? Plimbatul cu picioarele goale, știu că îl faci inclusiv pe zăpadă, dar în afară de asta. Da. Îmi plăcea spiritul ăsta nomad și eu cred că îl dețin. Mersul prin lume și propagatul iubirii, asta vreau să cred, da? Asta cred că făcea. Mi-a plăcut că era un bun ascultător și eu încă învăț să fiu un bun ascultător. Sunt mai mult orator decât ascultător, aproape că nu dau timp oamenilor să vorbească și am de învățat asta. Deci am de învățat de la Isus asta. El era o altă personalitate, era Capricorn, el, da? Că s-a născut în decembrie. Oamenii încă zic, de unde știi tu zodia lui Isus? Am avut în studio psihologi care ne spuneau cât de importantă este tăcerea, pentru că în momentul în care ești doar pe această poziție de orator, practic îți expui de fiecare dată propriile cunoștințe, propriile trăiri. Sigur. Și nu mai acumulezi nimic. Tăcerea te ajută să înveți și să acumulezi, să pui peste. Se aud foarte multe fraze aproape identice în online. Au apărut foarte mulți influenceri de dezvoltare personală, toți ne învață cum ar trebui să ne echilibrăm, unde ar trebui să ne găsim balanța. Ce înseamnă, Cori, pentru tine, ca să identificăm cumva discuția și cu aceste zile, ce înseamnă să-L cauți pe Iisus în tine? Duci puțin în derizoriu imaginea lui Isus sau chiar crezi cu tărie că El sălășluiește fiecare dintre noi într-o formă sau alta? Dumnezeu este iubire. Dumnezeu este iubire și aici toți suntem de acord. Numai că mulți se tem încă și eu vin și le reamintesc oamenilor că ai de ales ori iubire, ori frică.
Mulți oameni cred că pentru că iubesc se tem și eu atunci le reamintesc că asta înseamnă că știrbești din iubire dacă te temi. Da? Dacă Dumnezeu este iubire, caută-te de iubirea din tine. Mă gândesc că e foarte greu să rezonezi cu o poveste doar pentru că bunicii tăi au rezonat și părinții tăi au rezonat și tu te-ai născut creștin și acum este Paștele și tu dintr-o dată copil, să zicem fiind, ai nevoie să găsești în tine emoția, nu? Sărbătorilor. Și atunci ai de validat în tine conceptul ăsta cristic. Nu? Dar cât mai e tradiție și cât e marketing din tot ce vedem în jurul nostru astăzi? Păi sunt forțe care trag una de cealaltă. Până la urmă, cu cât acceptăm rolul marketingului în viața noastră, nu se mai poate fără. Și cu cât acceptăm că niște tradiții merg mai departe dacă sunt îmbrățișate, cum îmi place mie să zic, sau dacă sunt impuse. Da? Foarte multe tradiții au mers mai departe impuse copiilor. Chiar discutam despre asta ieri cu familia mea. Da? Poate credem că trebuie să ținem cu dinții de tradiții și să le impunem. Poate copiii noștri nu mai simt, nu mai rezonează cu tradițiile noastre. Este firesc, trăim în alte sfere de energie. Nu era internet când tradițiile se propagau din om în om, nu din vorbă în vorbă, din gest în gest. Da, e greșit, e departe de realitate să trăiești în adevărul tău, nu în adevărul altora, sau e un singur adevăr? Nu mai caut să aflu ce este greșit și ce nu e greșit, pentru că este o iluzie. O iluzie să validez eu individ, să validez o formă de manifestare și să invalidez o formă. Oricât de multe aș fi înțeles până la momentul ăsta, nu caut să mai separ, nu caut să polarizez. Eu validez în sufletul meu, eu validez în structura mea care e unică și structura ta e unică, structura fiecărui om este unică. Cineva va vorbi și va trezi ceva în tine. Îți vei da curajul să rezonezi sau nu și vei conștientiza că ți se potrivește. Oamenii încă mai fac eforturi să gândească pentru ei, nu? Practic asta s-a întâmplat cu tot digitalul. Ne învață alții să gândim, ne învață alții ce să ne placă, ne învață alții ce e la modă, ne învață alții limba, nu? Dar știm să alegem, Cori, sau mergem spre ceea ce ni se potrivește, structurii noastre interioare? Îți trebuie curaj să știi să alegi. Îți trebuie curaj. Da, curajul de a alege, indiferent cum s-ar interpreta alegerea ta în oamenii care contează pentru tine. Și ne întoarcem la faptul că te-ai lăsat validat din exterior. Deci eu aleg, dar dacă cine validează alegerile mele are un cuvânt mai mare de spus decât mine, cel care a ales, atunci n-am prea ales. M-am lăsat dus într-o alegere care era convenabilă. Adică validarea trebuie să fie doar a ta. Asta ne spui. Să-ți faci curajul să alegi, da. Cum alegi, le spun oamenilor, cum alegi cu ce te îmbraci, cum alegi ce mănânci, cum alegi dacă te ridici din pat acum sau mai stai 5 minute, cum alegi să te faci responsabil pe cele 5 minute în plus, dar nu să te judeci. Da? Practic așa ne vindecăm. Cum ai ales tu să arăți oamenilor beneficiile colagenului, de pildă, plimbându-ți un melc pe față? Și care a fost impactul acestei imagini pe care urmăritorii tăi au văzut-o? Curajoasă am fost mereu, am spus, da? Am fost curajoasă mereu și sunt încă multe detalii fine, pline de sens, care ajung să fie și curajoase, da? Fără să fie teribile sau vulgare sau scârboase. Mi-am dat seama că e realmente o porție de colagen acolo, că e curajul meu acolo, că e nefrica de a da mai departe acest detaliu,
că este niște sănătate acolo, Și că un până fel la de urmă e la îndemâna unicitate. oricui, dar nu toți au curaj să se expună așa. Da, iar eu nu cred că îi învăț pe oameni nimic, eu doar le arăt despre mine. Cred că asta face creatorul de conținut. Ăsta e rolul creatorului de conținut. El se arată pe sine. Într-o zi va arăta lucruri banale, în altă zi va arăta lucruri curajoase. Într-o zi se va arăta foarte entuziast, în altă zi va fi mai puțin entuziast. Datoria mea este să aduc cât mai puțină judecată. Chiar mi-ar plăcea. Și nu e un obiectiv, știi? Mă întreabă rețelele, ți-ai făcut un obiectiv de stars, ți-ai făcut un obiectiv de followers, ți-ai făcut... Pentru că ei te împing să crești, da? Într-o formă utilă lor și cum ar veni utilă și ție. Obiectivul meu ar fi, propagarea lipsei de judecată. Cum ar fi să nu ne mai judecăm? Avem această libertate absolută de a schimba canalul, de a schimba omul. Câtă energie pierzi scriindu-i un om că face o prostie cu melcul pe față sau ai schimba canalul către ceva ce ție mai util sau minții tale mai util, pentru că tu nu știi că melcul meu ți-e util. Tu de-aia ai rămas pe melc, adică nu tu, omul care rămâne. El de-aia stă acolo pentru că este util acest adevăr pe care eu îl propag. Este mai util decât o chestie mai proprie minții lui, dar din care nu ia. Ca și cu vorbitul, știi? Învățăm când mai tacem, pentru că vorbind nu învățăm. Noi îți spunem ce știm deja. Știi? Eu învăț ceva acum când vorbești tu. Când vorbesc eu nu învăț nimic. Adică învăț un pic despre emoțiile acestei emisiuni. Să facem acum o pauză pentru că vine publicitatea peste noi. Ne oprim puțin, doamnelor și domnilor, ne reîntoarcem imediat, stați cu noi. De imagini, sute de mii de live-uri, zeci de mii de jurnale, mii de informații, breaking news. Nu este o meserie, este un stil de viață. Adrenalină, emoție, acțiune. Acum poți să le trăiești și tu, în direct. 24 de ore din 24. Învață televiziunea altfel decât până acum. Nu doar din săli de clasă, manuale sau profesori scorțoși. Trăiește și tu televiziunea și învață direct în redacție, studiouri și pe teren de la cei mai buni realizatori, editori și reporteri. Stai în emisie, scrie știri și mergi pe teren împreună cu noi. Înscrie-te la Academia de Televiziune Realitatea pe academiarealitatea.ro și vino alături de noi. 20 de ani de televiziune. Am învățat totul despre știri. Acum a venit rândul tău. L-ai văzut cu bile. Poate te-ai enervat. L-ai văzut dansând. Poate ai râs. A ridicat vocea. Poate te-ai speriat. Ți-a luat apărarea. L-ai admirat. Te-ai invitat în emisiunea lui. Ai devenit star. Este atipic, este controversat, este bătăios. Este Botin. Urmărește Deșteptarea de seară cu Laurențiu Botin la Realitatea Star. Pentru că nici nu știți ce aflați. Gata, ai așteptat destul. Acum vei afla tot ce alții ar fi vrut să nu știi, vei înțelege tot ce nu au fost capabili să îți explice. Iosefina scoate din joben arma secretă și îi desfințează cu talent pe toți cei care au păcătuit cu vorba sau cu fapta. Nu mai scapă nimeni. Îi vedem și auzim pe toți. Acum chiar e momentul să tremure. Doar la Realitatea Star, de la ora 18, din joben, cu Iosefina Pascal. Din 16 ianuarie ai Realitatea Star. Jurnaliști de top vin cu cele mai importante informații, cu dezvăluiri incendiare și analize profesioniste. Nimic din ce știai nu va mai fi la fel. Vor avea loc răsturnări majore de situații. Martori cheie în dosare importante vor veni cu mărturii incredibile. Vor da peste cap sentințe judecătorești și vor contrazice decizii incorecte ale autorităților. Vei afla totul despre cum își ascund averile politicienii controversați, despre cum s-au câștigat
câștigat ilegal licitații pe bani mulți la care nici măcar nu poți să visezi. Află totul despre cum pierde statul bani atunci când oameni numiți politic închid ochii la fără de legi. Unde sunt autoritățile când este nevoie de intervenția lor și de ce se activează brusc pentru cauze ascunse. Afli totul de la Realitatea Star, o voce puternică pe care o așteptai. Priviți, pentru că nici nu știți ce aflați. Intră pe realitatea.net și ai acces la informație. Instalează-ți gratuit aplicația pe telefon și vezi în orice moment tot ce se întâmplă în țară și în străinătate. Cele mai importante evenimente, informații actualizate, dezbateri, emisiuni live. Dacă ai fotografiat sau filmat un eveniment important, trimite-ne materialele tale pe adresa martorocular@realitatea.net și ele pot deveni știri. Rămâi conectat în realitate. Citește cele mai noi știri. Realitatea.net, site-ul de știri numărul 1. Țineți-vă bine. Începe. Cristian Riza vine cu dezvăluiri incendiare care aruncă în aer România și Moldova. Cine sunt mafioții care ne conduc din umbră, caracatița la nivel înalt, care sunt cele mai ascunse secrete, planul diabolic pus la cale. Din această seară, spovedania lui Rizea. Sute de mii de live-uri, zeci de mii de jurnale, mii de informații, breaking news. Nu este o meserie, este un stil de viață. Adrenalină, emoție, acțiune. Acum poți să le trăiești și tu, în direct. 24 de ore din 24. Învață televiziunea altfel decât până acum. Nu doar din săli de clasă, manuale sau profesori scorțoși. Trăiește și tu televiziunea și învață direct în redacție, studiouri și pe teren de la cei mai buni realizatori, editori și reporteri. Stai în emisie, scrie știri și mergi pe teren împreună cu noi. Înscrie-te la Academia de Televiziune Realitatea pe academiarealitatea.ro și vino alături de noi. 20 de ani de televiziune. Am învățat totul despre știri. Acum a venit rândul tău. L-ai văzut cu bile. Poate te-ai enervat. L-ai văzut dansând. Poate ai râs. A ridicat vocea. Poate te-ai speriat. Ți-a luat apărarea. L-ai admirat. Te-ai invitat în emisiunea lui. Ai devenit star. Este atipic, este controversat, este bătăios. Este Botin. Urmărește Deșteptarea de seară cu Laurențiu Botin la Realitatea Star. Pentru că nici nu știți ce aflați. Gata, ai așteptat destul. Acum vei afla tot ce alții ar fi vrut să nu știi, vei înțelege tot ce nu au fost capabili să îți explice. Iosefina scoate din joben arma secretă și îi desființează cu talent pe toți cei care au păcătuit cu vorba sau cu fapta. Nu mai scapă nimeni. Îi vedem și auzim pe toți. Acum chiar e momentul să tremure. Doar la Realitatea Star, de la ora 18, din joben, cu Iosefina Pascal.
Din 16 ianuarie ai Realitatea Star. Jurnaliști de top vin cu cele mai importante informații, cu dezvăluiri incendiare și analize profesioniste. Nimic din ce știai nu va mai fi la fel. Vor avea loc răsturnări majore de situații. Martori cheie în dosare importante vor veni cu mărturii incredibile. Vor da peste cap sentințe judecătorești și vor contrazice decizii incorrecte ale autorităților. Vei afla totul despre cum își ascund averile politicienii controversați, despre cum s-au câștigat ilegal licitații pe bani mulți la care nici măcar nu poți să visezi. Află totul despre cum pierde statul bani atunci când oameni numiți politic închid ochii la fără de legi. Unde sunt autoritățile când este nevoie de intervenția lor și de ce se activează brusc pentru cauze ascunse. Afli totul de la Realitatea Star, o voce puternică pe care o așteptai. Priviți, pentru că nici nu știți ce aflați. Intră pe realitatea.net și ai acces la informație. Instalează-ți gratuit aplicația pe telefon și vezi în orice moment tot ce se întâmplă în țară și în străinătate. Cele mai importante evenimente, informații actualizate, dezbateri, emisiuni live. Dacă ai fotografiat sau filmat un eveniment important, trimite-ne materialele tale pe adresa martorocular@realitatea.net și ele pot deveni știri. Rămâi conectat în realitate. Citește cele mai noi știri. Realitatea.net, site-ul de știri numărul 1. Țineți-vă bine. Începe. Cristian Riza vine cu dezvăluiri incendiare care aruncă în aer România și Moldova. Cine sunt mafioții care ne conduc din umbră, caracatița la nivel înalt, care sunt cele mai ascunse secrete, planul diabolic pus la cale. Din această seară, spovedania lui Riza. De imagini, sute de mii de live-uri, zeci de mii de jurnale, mii de informații, breaking news. Nu este o meserie, este un stil de viață. Adrenalină, emoție, acțiune. Acum poți să le trăiești și tu, în direct. 24 de ore din 24. Învață televiziunea altfel decât până acum. Nu doar din săli de clasă, manuale sau profesori scorțoși. Trăiește și tu televiziunea și învață direct în redacție, studiouri și pe teren de la cei mai buni realizatori, editori și reporteri. Stai în emisie, scrie știri și mergi pe teren împreună cu noi. Înscrie-te la Academia de Televiziune Realitatea pe academiarealitatea.ro și vino alături de noi. 20 de ani de televiziune. Am învățat totul despre știri. Acum a venit rândul tău. L-ai văzut cu bile. Poate te-ai enervat. L-ai văzut dansând. Poate ai râs. A ridicat vocea. Poate te-ai speriat. Ți-a luat apărarea. L-ai admirat. Te-ai invitat în emisiunea lui. Ai devenit star. Este atipic, este controversat, este bătăios. Este Botin. Urmărește Deșteptarea de seară cu Laurențiu Botin la Realitatea Star. Pentru că nici nu știți ce aflați. Gata, ai așteptat destul. Acum vei afla tot ce alții ar fi vrut să nu știi, vei înțelege tot ce nu au fost capabili să îți explice. Iosefina scoate din joben arma secretă și îi desfințează cu talent pe toți cei care au păcătuit cu vorba sau cu fapta. Nu mai scapă nimeni. Îi vedem și auzim pe toți. Acum chiar e momentul să tremure. Doar la Realitatea Star, de la ora 18, din joben, cu Iosefina Pascal. Ne-am reîntors în direct, doamnelor și domnilor, în continuare alături de noi Corina Chiran, creator de conținut. Corin, aș vrea să mergem puțin spre zona de miracole, un cuvânt pe care îl folosești foarte des, din câte am observat. Spui la un moment dat că toate clișeele au șansa de a deveni miracole doar pentru că se întâmplă. Mi-a plăcut foarte mult. Dă-ne un exemplu. Mulțumesc.
Uite, ultimul clișeu pe care l-am împărtășit lumii din grădină într-o dimineață a fost primăvara și intră în drepturi. Spunem des asta, educatoarele spun asta când deschid sărbările de primăvară la grădiniță, nu? Probabil prezentatorii de TV sau prezentatorii TV, nu mai știu. Spunem primăvara și a intrat în drepturi sau începe să și intre în drepturi și judecăm de cealaltă parte a ecranului sau din public sau de unde suntem. Aoleu, de câte ori am auzit fraza asta. Când te trezești și simți vântul, păpădia, pisicile, a mai înflorit un pom, ieri nu era înflorit, începi să simți clișeul în sine, îl internalizezi și atunci el coboară din sfera unui clișeu rece al minții, se simte pe pielea ta și atunci da, devine un miracol. De asta cred că oamenii se tem încă de vorbit în public, se tem că ar putea să fie interpretat drept prea simplu, prea clișeic mesajul lor. Da. Tu crezi că omul bun e și generos? E și capabil de admirație? Cred că toți suntem oameni buni. Suntem, dar măcar ne naștem buni. Dar așa de pe picior de egalitate. Toți venim din lumină, da? Toți venim din lumină și am primit un corp de carne care poartă și el răni, da? Răni de neam. Primim programe, primim tot felul de limitări, da? Primim tot felul de înregimentări pe parcursul evoluției noastre. Și atunci, pentru că ne doare foarte tare, știi? Dacă pe mine mă doare și am senzația că pe tine nu te doare în timp ce mă doare pe mine, tu vei fi o fată rea și eu voi fi o fată bună, pentru că pe mine mă doare și tu nu empatizezi cu durerea mea. La fel tu te poți uita la mine dinspre o durere de-a ta. Și mințile cred despre alte minți că sunt rele. Sufletele nu cred despre alte suflete că sunt rele. Știi? Nu există suflet bun și suflet rău. Asta cred eu. Sufletele sunt toate bune. Dar dispunem de o minte care să își înțeleagă propria lumină. În momentul în care aprindem lumina în noi, ne va deveni foarte clar că toți ceilalți sunt pe drumul aprinsului propriei lumini. Și atunci o vom onora. Lumina din mine onorează lumina din tine. Lumina din mine astăzi onorează inițiativa ta care a venit mai de mult și nu se crease timp pentru noi. Bun, depindem unii de alții. Asta încerci să ne spui și... Într-un fel. Într-un fel. Fizicalitatea noastră depinde. Dar care e limita? Care e limita atunci când ne folosim unii de alții? Că de fapt asta se întâmplă, nu? Mințile se folosesc, mințile se folosesc. N-ar trebui să ne folosim de nimeni. Avem toate resursele în noi. Corpul nostru știe să se regenereze. Da, dar vezi tu, unii nu mai apucă, Cori. Atât era scris în contractul lor divin, știi? Lumea o să zică, așa ai tu portițe, îți dai tu portițe din astea divine și ieși din greuri. Se prea poate să fie trucul meu în lumină, trucul meu divin. Să dau vina pe structura de lumină. Fiecare din noi vine cu un contract divin, fiecare din noi vine cu o misiune nobilă. Numai că niște minți mai abile, mai iscusite, mai înțelepțite, mai, cu diverse privilegii relative, își vor lua, vor încerca să controleze alte minți. Știu eu, lasă că știu eu mai bine. Părinții pe copii, șefii pe subalterni și... Dar uite, legat de asta am citit ceva foarte interesant și anume faptul că nu știm să iubim pentru că vrem cu tot din adinsul să avem mereu, dar mereu, dreptate. De aici pornește... Da, asta spun și eu. Asta spun și eu, că în trezire nu mai vrei să ai mereu dreptate.
întrezire, îți dai seama că suntem pe pământ 8 miliarde, știi, o glumă, suntem 8 miliarde pe pământ și n-ai cu cine să muți un frigider dacă ai nevoie. Suntem 8 miliarde de minți pe pământ. Fiecare minte crede că are dreptate. Mintea copilului care doar atât știe crede că are dreptate în momentul ăla, mintea de părinte crede că are dreptate, mințile vor să aibă dreptate, vor să-și impună dreptatea. În momentul în care te trezești și nu te mai identifici doar cu gândurile tale, îi dai voie omului din fața ta să aibă propria lui formă de dreptate, în propria lui interpretare a universului. Da, avem nevoie mereu să dăm vina pe cineva ca să ne justificăm propriile noastre acțiuni care nu ne plac? Eu nu mai am nevoie, dar oamenii cred că cineva trebuie să fie de vină. De ce? Păi pentru că te doare și când te doare nu vrei să stea durerea pe tine. Ți-e frică de propria ta durere, încă nu te-ai împrietenit cu ea. Ai nevoie să-ți iubești durerile ca să te vindeci. De ce se vindecă oamenii greu? Sau nu se vindecă? Nu-și iubesc durerea, ei cred că sunt într-o luptă cu durerea, ei cred că trebuie să scape de durere, să învingă boala, să învingă, știi, durerea, să scape de ea. Numai eu știu cum am scăpat. Cum? Tu le spui să se împrietenească cu această durere. Da, mai mult. Ai de iubit durerea. E foarte curajos, e ca melcul pe față, replica asta. Dar ai de iubit durerea. Mulțumesc că ai venit, mulțumesc pentru mesaj. Este un mesaj în fiecare durere care se leagă de o altă durere. Sunt fire, rețele de durere care au început cu străbunica, care au început cu alte întrupări. Dacă vrei să îți dai seama în câte direcții ne putem duce. Da, care vin din le mai spun oamenilor care atât de tare se războiesc în această realitate. Ce tipologie îți cere ajutorul sau poate nu ajutorul neapărat, dar cine vrea să stea de vorbă cu tine? Oameni. Sunt mai multe categorii, dar e clar că sunt oameni care au încercat în forme clasice, spre exemplu, au încercat în forme alopate să-și rezolve probleme, vulnerabilități, neputințe din corpul fizic. Au cam abandonat nevoia de a se face bine, dar vor cum ar veni un fel de mântuire. Vor să se curețe pe dedesubt ca măcar să se poată împăca cu greul pe care ei îl traversează. Și atunci încep să rezoneze cu rostirile mele și îmi spun cum să mă împac și eu cu ce mi se întâmplă. Sau ajută-mă, Cori, să iert și eu pe oamenii din viața mea pe care nu pot să iert. Cum să trăiesc cu ei? Ajută-mă și pe mine să accesez detașarea. Sau e multă lume care îmi zice vreau și eu să-ți faci timp pentru mine pentru că vreau să vorbesc cu cineva în adevăr. Vreau așa să port o discuție cu tine. Zice, nu știu, n-am subiecte deocamdată. Și eu de multe ori spun, hai să ți le zic eu, pe alea care contează pentru tine, că nu avem decât o oră la dispoziție, hai să-ți spun ce cred eu că văd. Pentru că da, am dobândit această abilitate de a vedea prin oameni, prin fricile lor, nici măcar prin haine, prin fricile lor. Îți mulțumesc mult de tot, a trecut o oră, de parcă ar fi fost 10 minute. Mulțumesc mult pentru acest dialog. N-aș vrea să închei înainte de a citi un mesaj al unuia dintre urmăritorii tăi pe care aș vrea să-l audă și telespectatorii noștri. Spune așa: mulțumesc frumos pentru că ești, Cori, îți scriu rostirile, le notez, mă inspir zilnic din ele, la fiecare sfârșit de zi reiau reel-urile tale, alteori live-urile tale și opresc, notez, revin și mă umplu de adevărul lor. Am curajul să le pun aici cu tot adevărul tău care vindecă. Uite miracolul rostirilor tale. Mulțumesc, Cori, încă o dată, așa cum spuneam, pentru acest dialog și sper că numărul urmăritorilor va crește și grație acestei emisiuni. Mulțumesc. Numai bine. Mulțumesc. Te îmbrățișez. Doamnelor și domnilor, ne oprim aici, ne revedem mâine la ora 13. La revedere!
imagini, sute de mii de live-uri, zeci de mii de jurnale, mii de informații, breaking news. Nu este o meserie, este un stil de viață. Adrenalină, emoție, acțiune. Acum poți să le trăiești și tu.